La mulți ani Ucrainei, cu ocazia Zilei Drapelului, la 34-a aniversare a Zilei Independenței Ucrainei. În 24 august 1991, Ucraina și-a declarat independența desprinzându-se din Imperiul Sovietic. De atunci, toți pașii pe care i-a făcut Ucraina până astăzi sunt în direcția occidentalizării Ucrainei, în direcția vestului, în direcția Uniunii Europene, în direcția NATO, acolo unde și noi românii am reușit să ajungem. Am ajuns cu foarte mare greu, așa cum știm. Și iată, ucrainenii plătesc cu sânge de mai bine de 3 ani acest vis de a intra în lumea liberă, de a ajunge un stat democratic, un stat membru al Uniunii Europene și al NATO. Aceste lucruri sunt lucrurile pe care le doresc Ucrainei la cea de-a 34-a aniversare. Subiectele de astăzi sunt destul de ample. Vom încerca să facem un material cât mai comprimat, cât mai scurt și să nu mai o lungim. Intrăm direct în subiecte. Din nou îmi cer scuze pentru calitatea imaginii și video. Sunt niște condiții de vacanță și nu am reușit să mă pregătesc suficient din acest punct de vedere tehnic. Care sunt cele mai importante informații pentru ziua de astăzi? Iată, Ucraina a marcat ziua drapelului național cu ceremonii de amploare în toată țara, în timp ce forțele sale armate au intensificat atacurile cu drone împotriva rafinăriilor și infrastructurii feroviare rusești. Iată despre ce este vorba. Da? Pentru a treia zi consecutiv, rafinăria din Novoșahtinski, rafinăria de petrol, pentru a treia zi consecutiv arde ca o torță. Acesta este de fapt războiul pe care îl duce în acest moment Ucraina pentru a tăia Rusia de la resursele principale care sunt folosite în războiul său sângeros împotriva Ucrainei. Pe plan diplomatic, China a semnalat că este pregătită pentru o misiune de menținere a păcii ONU, iar Turcia a confirmat că are în vedere trimiterea de trupe în Ucraina sub garanții de securitate viitoare. Foarte important. Președintele Zelenski a declarat că Ucraina nu va ceda nici un teritoriu ocupanților. Foarte important acest lucru, subliniind că numai cu suveranitatea Ucrainei poate fi garantată securitatea națiunilor democratice, a lumii libere în general. Zelenski a afirmat că problemele teritoriale pot fi discutate doar direct cu Putin și numai începând de la linia frontului actuală. Prim viceministrul de externe Serghei Kislytsi a reiterat că Ucraina este gata să discute despre teritoriul numai după retragerea completă a Rusiei și garanții internaționale de securitate. Statul Major General al Ucrainei a raportat că Rusia a concentrat atât de mult personal și echipamente în Pokrovsk, din regiunea Donetsk, încât ar putea ocupa o țară europeană de dimensiuni medii. Totuși, apărătorii ucraineni au reușit să respingă atacurile rusești. Trupele ucrainene au recâștigat controlul asupra satului Zelenihai, din regiunea Donetsk, după lupte îndelungate. Unitățile ucrainene au avansat în Mârne, din regiunea Donetsk, profitând de prăbușirea brigăzii a 5-a de pușcași de infanterie motorizată a Rusiei. Supraviețuitorii au descris pierderi catastrofale și comandanți care amenințau cu execuția pentru retragere. Luptătorii Corpului de Voluntari ruși au oprit o străpungere rusească în Donbass și au capturat soldații inamici, consolidând fondul de schimb de prizonieri al Ucrainei. Și aici vedeți toate știrile, dintre care mai vreau să specific că dronele FPV ucrainene au detonat mine sub un pod din Krasny Kutor, din regiunea Belgorod, provocând daune structurale și perturbând logistica rusească. Un echipaj ucrainean MiG-29 a folosit o bombă GBU-62 pentru a distruge o bază rusească de drone
și un loc de antrenament în sudul Ucrainei. Dronele kamikaze ucrainene au lovit 4 instalații petroliere rusești din regiunea Breansk, Kursk și Rostov în ultima săptămână. Incendiile de la rafinăria Novoșahtinsk au ars timp de 3 zile, extinzându-se la noi rezervoare de combustibil. Imaginile din satelit au confirmat daune suplimentare la stația de pompare a petrolului Unecea din regiunea Briansk, după ce atacuri cu drone au scos din funcțiune echipamentele de pompare costisitoare. Prin planuri cu fotografii au dezvăluit noua rachetă de croazieră Flamingo a Ucrainei, montată pe un lansator mobil, semnalând o desfășurare iminentă. Să vedem ce vor putea ucrainenii să facă cu aceste rachete Flamingo, care sunt niște rachete cu rază lungă de acțiune și pot lovi direct Moscova și Sankt Petersburgul. Bun, trecem la o știre destul de importantă. Iată ce fac americanii. Pentagonul a interzis în secret atacurile ucrainene cu rază lungă de acțiune asupra Rusiei cu rachete americane, relatează The Wall Street Journal. Și îl vedem pe Pete Hegseth, secretarul american al apărării, din această imagine. SUA au implementat discret un proces de revizuire care îi conferă secretarului apărării Pete Hegseth autoritatea de a interzice atacurile ucrainene cu rază lungă de acțiune în interiorul Rusiei cu rachete americane, blocând efectiv atacurile timp de câteva luni, a relatat The Wall Street Journal pe data de 23 august. Procesul de aprobare, neanunțat la nivel înalt, al Departamentului Apărării American, a împiedicat utilizarea sistemelor de rachete tactice ale armatei, ATACMS, deci rachetele acelea foarte, foarte eficiente, americane, împotriva țintelor din interiorul Rusiei, încă de la sfârșitul primăverii, a declarat un oficial anonim. Președintele Trump a declarat pe 21 august că Ucraina nu are nicio șansă de câștig dacă nu îi se permite să atace Rusia și l-a criticat pe fostul președinte american Joe Biden pentru că nu a lăsat Kievul să riposteze, ci doar să se apere. O să vedem ce o să facă Krasnov în legătură cu aceasta, sau acesta este doar un alt joc de glezne al lui Donald Trump. În ciuda acestui fapt, Trump a declarat anterior că nu este foarte de acord cu decizia administrației anterioare a Casei Albe de a permite atacuri ucrainene de lungă distanță împotriva Rusiei cu arme americane. Mecanismul de revizuire a fost dezvoltat subsecretarul pentru politici al Pentagonului Elbridge Colby și supraveghează utilizarea de către Ucraina a armelor fabricate în America și armelor europene care se bazează pe informații și componente americane, spun cei de la The Wall Street Journal. Bun, toată știrea o să o găsiți, link în comentarii. Vreau doar să vă mai spun că Ucraina a primit prima dată un transport de ATACMS autorizat de către administrația Casei Albe. În primăvară au declarat oficiale americane anonim pentru The Wall Street Journal. Bun. Trecem la ziua 1278 a războiului din Ucraina. Rușii au pierdut în ultimele 24 de ore 910 militari. Vedem că tancuri, deocamdată niciun tank în ultimele 24 de ore. Rușii au mai pierdut 3 vehicule blindate de luptă și 40 de sisteme de artilerie. Da? Acestea sunt pierderile rusești înregistrate. Trecem la hărțile Deep State și începem cu o veste foarte bună. Începem cu o veste foarte bună din regiunea Sumă, unde vedem că ucrainenii au reușit să avanseze și să elibereze de sub cizma rusească aproximativ 4 km pătrați la nord de Andriivka. O veste foarte, foarte bună, reușind în continuare să mențină cele 2 capuri de pod la Tetkino și în sud-vestul regiunii Kursk, zone pe care ucrainenii le dețin, zone ale teritoriului rusesc pe care ucrainenii le dețin deja de câteva luni bune.
Mergem mai departe la Vovchansk și vedem că în regiunea Vovchansk nu au existat modificări ale fronturilor în ultimele 24 de ore. Același lucru se întâmplă și în zona Kupiansk, așa cum se poate observa. Rușii, înaintarea rusească s-a oprit, la fel și în zona Chasov Yar, da? Iar în regiunea mult disputată a Pokrovskului, deocamdată, așa cum se poate observa, nu există date suplimentare. Rușii se găsesc în încercuire în această zonă a cuceririi Iarului în continuare. Nu avem date suplimentare și hărți suplimentare. Lucrurile s-au stabilizat. Avansul rusesc totuși există și în aceste ultimele 24 de ore. Da? Vedem că rușii au reușit să treacă de Shevchenko și au capturat o regiune aproximativ 6-7 km pătrați la Komishuvaca, sper că am pronunțat corect. Avansuri rusești mai se găsesc, avansuri minore rusești în regiunea Zaporojie. Este vorba de aproximativ 1,5 km pătrați în această zonă la nord de Kamianske. Bun, trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 23 august în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele știri. Vedem că Ministerul Afacerilor Externe rus continuă să precizeze respingerea de către președintele Putin a unei întâlniri cu președintele ucrainean Volodymyr Zelensky pe tema calendarului preferat de către președintele american Donald Trump. Declarația Ministerului Rus de Externe, conform căreia Lavrov nu subminează procesul de pace, deoarece Lavrov execută directivele de politică externă ale lui Putin, este o afirmație corectă conform căreia Putin însuși este impedimentul în calea procesului de pace. Putin continuă eforturile de a obține concesii din partea Statelor Unite ale Americii în relațiile Statelor Unite bilaterale, Statele Unite cu Rusia, fără a se angaja în discuții de pace în Ucraina de bună credință. Trump și-a exprimat frustrările în ceea ce privește situația negocierilor de pace în acest moment. Campaniile de lovituri ucrainene cu rază lungă de acțiune asupra obiectivelor rusești, rafinăriilor rusești, a industriei petrolului rusesc, sancțiunile occidentale și problemele cu piesele de schimb și modernizarea rafinăriilor rusești macină industria petrolieră rusească și astfel ar putea să aducă câștiguri mult mai mici Rusiei și astfel să aducă mult mai puține resurse pentru războiul rusesc împotriva Ucrainei. Și la final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului cu regiunea Sumă, Kharkiv, Lugansk, Donetsk, Constantinivka, regiunea Pokrovsk, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!